Încă o dată, mai ales pentru anumiți deputați din această sală care atacă și spun minciuni despre relația Moldovei cu Uniunea Europeană, compensațiile la căldură, compensațiile la electricitate, inclusiv pe cele pe care le primiți dumneavoastră, le primiți și sunt posibile doar datorită ajutorului gratuit oferit de Uniunea Europeană. În decembrie, în ianuarie și în februarie, compensația medie primită a fost de circa 800 de lei. Doar în februarie, peste 700.000 de gospodării au primit între 800 și 1400 de lei compensație. Avem posibilitatea să ajutăm cu sume semnificative oamenii anume pentru că Uniunea Europeană a decis la începutul acestui an să ne ofere gratuit acești bani pentru toți cetățenii Republicii Moldova.